Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti ruladă pavlova cu cremă de mascarpone și zmeură, un desert foarte fin și delicios, care se pregătește extrem de rapid și ușor. Chiar și un copil îl poate prepara. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Pentru blatul de bezea avem nevoie de 160 de grame de albuș, care se obține de la aproximativ 5 ouă mari, 200 de grame de zahăr, 30 de grame de amidon de porumb, un sfert de linguriță de sare, o linguriță de extract de vanilie, 2 lingurițe de suc proaspăt de lămâie sau o linguriță de oțet și opțional 50 de grame de fulgi de migdale. Pentru umplutură avem nevoie de 200 de ml de smântână pentru frișcă cu 36% grăsime, 100 de grame de cremă de brânză, 150 de grame de mascarpone, 40 de grame de zahăr pudră, o linguriță de extract de vanilie, 100 de grame de gem acrișor de zmeură și 100 de grame de zmeură proaspătă. Trebuie să vă specific că atât cremele de brânză cât și smântâna trebuie să fie foarte reci, să fie abia scoase de la frigider, că altfel risca să se taie crema. În plus mai avem nevoie pentru decor de aproximativ 150 de grame de frișcă bătută, 100 de grame de zmeură proaspătă, 100 de grame de afine și aproximativ 50 de grame de zahăr pudră. Blatul de ruladă se prepară extrem de rapid, așa că voi începe prin a încălzi cuptorul electric la 155 de grade Celsius pe treapta sus și jos cu ventilație. Pentru a coace blatul de bezea, voi folosi tava cuptorului de 42 pe 32 cm, pe care o voi unge cu puțin unt și o voi acoperi cu hârtie de copt. Punem într-un bol încăpător albușurile la temperatura camerei cu puțină sare și le batem cu mixer până când încep să se spumeze. Ouăle pe care le folosim trebuie să fie foarte proaspete, iar când le separăm trebuie să avem mare grijă. Când a început să se spumeze, adăugăm 2 lingurițe de suc proaspăt de lămâie sau o linguriță de oțet și zahărul tos puțin câte puțin și continuăm să mixăm până când vom obține o bezea fermă și lucioasă. Adăugăm extractul de vanilie și amidonul de porumb trecut printr-o sită și amestecăm cu o spatulă până le vom încorpora. Punem amestecul cu bezea într-un poș la care îi tăiem vârful și trasăm pe toată suprafața tăvii dungi paralele de aproximativ 2 cm diametru. Nivelăm uniform cu o spatulă și trasăm linii cu ajutorul unui pieptene special de cofetărie. Asta este opțional, puteți să lăsați blatul de bezea doar nivelat cu spatula. Pentru a-i da o textură crocantă, presărăm blatul de bezea cu fulgi de migdale. Coacem blatul de bezea la cuptorul preîncălzit la 155 de grade Celsius pe treapta sus și jos cu ventilație pentru aproximativ 25 de minute sau până când capătă o culoare rozalie. Pudrăm o hârtie de copt cu zahăr pudră și răsturnăm cu grijă blatul de bezea care s-a răcorit între timp. Desprindem hârtia de copt cu grijă ca să nu se rupă bezeaua și lăsăm blatul să se răcească complet. Între timp vom pregăti umplutura. Punem într-un castronel 150 de grame de mascarpone rece, abia scos de la frigider. Adăugăm 100 de grame de cremă de brânză rece, 40 de grame de zahăr pudră, 200 de ml de smântână pentru frișcă cu 36% grăsime și o linguriță de extract de vanilie și batem la viteză mică, doar atât încât să le omogenizăm. După cum v-am spus și la începutul filmului, atât smântâna cât și cremele de brânză trebuie să fie foarte reci, că altfel riscăm să se taie crema.
Întindem crema uniform pe toată suprafața blatului, iar peste ea vom pune gemul acrișor de zmeură. Eu folosesc un gem făcut de mine, care conține foarte puțin zahăr. Întindem gemul uniform peste crema de brânză, iar la unul dintre capetele ruladei, pe lung, vom pune zmeura proaspătă. În locul gemului de zmeură puteți folosi un alt gem acrișor, cum ar fi gemul din fructe de pădure, gemul de vișine sau gemul de mure. Cu ajutorul hârtiei de copt, rulăm bezeaua pe lungime într-un sul, dar nu foarte strâns pentru că va crăpa. După cum vedeți, și zahărul pudră are un rol foarte important. Datorită lui, bezeaua nu se mai lipește de hârtia de copt. Acoperim rulada cu hârtia de copt și o vom da la frigider pentru circa 30 de minute. După 30 de minute, scoatem rulada de la frigider, o transferăm pe un platou și o decorăm după preferință. Eu am decorat-o cu frișcă, fructe proaspete și frunzuliță de mentă. Dragii mei, rulada pavlova este gata și se poate servi. Arată absolut minunat și este super delicioasă. Crema de brânză cu gemul acrișor de zmeură echilibrează blatul dulce de bezea. Este prăjitura perfectă pentru orice ocazie. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!